Doamna europarlamentar Monica Macovei, la 5 decembrie, Curtea Constituțională a Republicii Moldova a decis că limba oficială în Republica Moldova este limba română. Vreau să știu ce sentimente ați trăit aflând această veste. Un sentiment de bucurie și în același timp de normalitate, pentru că știm cu toții că este limba română vorbită și de o parte și de cealaltă a Prutului. Deci era absolut caragios să-i se spună altfel. Este limba română și mă bucur că, în fine, Curtea Constituțională a decis acest lucru. Sunt și alte țări în care, cum să zic, dacă se vorbește franceza în Luxemburg, se numește tot franceză, nu? Chiar dacă se vorbește și în Franța sau și în Elveția. Deci e absolut normal și nu trebuie făcut un caz politic din asta, să se numească așa ceea ce este, cu adevărat. Adevărul, să-l spunem, este limba română. Parafarea acordului de asociere Uniunea Europeană-Moldova la 29 noiembrie, în cadrul summitului de la Vilnius, deja dă roade aici. Marți, deputații Parlamentului European au votat pentru liberalizarea importurilor de vin din Moldova în contextul sancțiunilor Rusiei. Era absolut normal să facem acest lucru în condițiile presiunii Rusiei și în condițiile în care Federația Rusă a interzis importurile de vin. Era normal să mărim cota. Eu, de exemplu, am vrut să fac un amendament pentru a introduce și intrarea pe piața Uniunii Europene fără taxe, într-o anumită cotă a produselor agroalimentare, zarzavaturi, de exemplu, din Republica Moldova. Nu l-am făcut acum la vinuri, ca să meargă repede rezoluția cu vinurile, să fie adoptată de Parlament. Dar intenționez mai departe să lucrez cu cei de la Comisia Europeană și să facem și pentru produsele agroalimentare foarte repede. De altfel, foarte curând va fi reuniunea miniștrilor de agricultură din Uniunea Europeană la Chișinău. Deci sunt convinsă că foarte repede vom avea și o cotă a produselor agroalimentare din Republica Moldova fără taxe pe piața Uniunii. Și vizele, să nu uităm, tot anunțate la Vilnius. Chiar acum câteva minute am discutat cu cei din grupul socialist ca Parlamentul European să dea cât de repede, foarte repede, acest vot pozitiv pentru liberalizarea vizelor. Este o dată preconizată până la pentru... sfârșitul mandatului, mi-au spus colegii din grupul socialist, acolo va fi raportorul, iar eu am insistat să fie până luna martie 2014. Cu toții urmărim evenimente din ultimele zile din capitala Ucrainei, orașul Kiev. Nesemnarea acordului de asociere cu Uniunea Europeană a Ucrainei a stârnit mari revolte populare. Care este reacția Parlamentului European la situația creată în Ucraina post-Vilnius? Știm că în ultima vreme, chiar ieri, guvernul Ucrainei a emis o listă a persoanelor non grata, pentru care este și fostul președinte al Georgiei, Mikhail Saakashvili, și alți lideri europeni. O reacție oficială este rezoluția legată de evenimentele din Ucraina, care va fi votată mâine de Parlamentul European și în care se condamnă reacțiile și atitudinea autorităților din Ucraina, în care se cere, evident, să nu se folosească violența, în care se cere să se respecte dreptul oamenilor care demonstrează și voința lor, că până la urmă democrația asta înseamnă să asculți de ce vrea poporul sau majoritatea sau un grup foarte mare de oameni, chiar dacă nu este majoritate. În afară de asta sunt mulți colegi parlamentari, europarlamentari, care s-au dus în Euromaidan și au manifestat alături de demonstranți. Știu că și acum, duminică, vor merge colegi, voi ajunge și eu acolo. O să fiți numit și dumneavoastră persoana non grata. Ce să spun? Haideți, aici e o luptă, cum să zic, într-un fel istorică, da? Deci ruperea de comunism este atât de grea și unor cu multe riscuri, da? Deci trebuie să ne luăm aceste riscuri. Oamenii de acolo, ucrainienii din Euromaidan, își iau aceste riscuri. Cum să nu le luăm și noi? Trebuie să fim lângă ei. Suntem în ajunul sărbătorilor de Crăciun. Aș vrea să știu care sunt doleanțele eurodeputatului Monica Macovei
pentru cetățenii Republicii Moldova? Tuturor, indiferent de ce limbă vorbesc sau, în fine, ce preferințe politice au, le doresc să aibă cât mai multe bucate pe masă, chiar dacă știu că există și zone foarte sărace, dar toată lumea strânge de Crăciun să pună pe masă și să aibă încredere, asta e foarte important, să aibă încredere în viitorul Republicii Moldova și al vieților alături de Uniunea Europeană. Federația Rusă dă bani, dar Uniunea Europeană, pe lângă bani, îți dă și respectarea drepturilor individuale ale fiecăruia, să nu fie arestat pe nedrept, să vorbești liber și altele, îți dă aceste valori și aceste drepturi care îl apără pe fiecare în parte, da? Împotriva unui stat abuziv, de exemplu, așa cum se întâmplă acum în Ucraina. Deci belșug, bunăstare, alături de Uniunea Europeană. Fiindcă numai aici e belșug și bunăstare și drepturile omului, respectarea drepturilor fiecărui om din Republica Moldova și pe rușii din Republica Moldova. Eu vreau să-i asigur de aceleași lucruri, că bunăstarea, progresul, belșugul vin din Uniunea Europeană, da? Ai o piață de 28 de state membre, ai drepturi care te apără împotriva oricărui abuz. Aici le ai, nu le ai în Federația Rusă, nu le ai în Belarus, nu le ai în Kazakhstan, aici le ai. Adică pe lângă ce mănânci, contează și să fii liber, să mergi pe stradă liber, nu să-ți fie frică că te arestează. Vă mulțumesc frumos pentru Și eu acest interviu. mulțumesc.